Bună seara, dragilor! Astăzi e de 1 mai. E 1 mai, Mari, nu? Da. Deci este zi liberă. Și haideți să discutăm puțin, să vă arătăm câteva lucruri. Astăzi fiind în ziua noastră a tuturor de odihnă, de sărbătoare, suntem mai susceptibili probabil să învățăm lucruri noi într-un mod foarte plăcut. Ne-am gândit să distrugem un mit. Iată, pachetul nostru de Hearty Soft, pachetul argintiu, trebuie să remarcați acest lucru, are doar 200 de grame și vreau să vă arăt puțin cât reușim noi să realizăm, cât și ce reușim noi să realizăm dintr-un pachet. În sfârșit, veți vedea imediat despre ce este vorba. Avem matrițele noastre, câteva dintre matrițele noastre de bujor, realizate după petale și frunze naturale, ca toate matrițele noastre pentru flori. Așa. Avem aici stamine realizate de mână. Și iată cum arată în interiorul unui bujor. Da. Și avem aici niște petale. Unele sunt colorate la gata, altele sunt doar colorate în masă. Și o să vă explicăm un pic, nu știu dacă astăzi, poate într-un video următor. În sfârșit, vom vedea. Deci, vom cântări aceste petale ca să vedem cât cântăresc ele și câtă pastă a fost nevoie din pachetul mare de Hearty Soft, care cântărește 200 de grame, cât am folosit pentru realizarea acestor petale. Și veți vedea ce surpriză veți avea. Pardon, să punem un vas în care să putem cântări. Iată, este la 0. El cântărește 369 de grame. Tara este la 0. Și vom răsturna aceste petale în acest bol. Până vom face acest lucru, vă reamintesc că atât Hearty Soft, cât și coloranții pe care noi am folosit la această floare, la acest tip de floare, adică bujorul, cât și pentru multe alte flori, îi puteți achiziționa de pe site-ul nostru, care se cheamă www.sugar-flowers-and-dreams.art. Iată, toate aceste petale cântăresc 45 de grame. Să fac așa. Se vede oare 46 de grame? Bun. Nu vreau să le număr pe toate, dar haideți să luăm un număr din ele. Iată. Și să vedem câte sunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 petale. Am luat 10 petale din bolul nostru cu toate aceste petale și ce a rămas cântărește 42 de grame. Le punem la loc și iată 46 de grame, 45-46 de grame. Deci 10 petale cântăresc doar câteva grame. Așa că vă puteți imagina câte puteți realiza cu acest pachet, dintr-un pachet întreg de Hearty Soft. Asta ca să distrugem mitul cu 200 de grame, este prea scump, să dau 80 de lei pe pachet. Dar vedeți câte puteți realiza din el. Toate aceste petale le-am embosat cu matrițele create de noi după frunze și petale naturale și din coloranții noștri. Cum spuneam, am folosit 3 coloranți și am ajuns la această nuanță de roz închis. După aceea, colorate în masă. După aceea, am colorat la suprafață și iată am ajuns la această nuanță.
Da? Cei interesați ne pot adresa întrebări și noi vă vom răspunde. Și iată un bujor creat, evident, într-o altă nuanță decât cel roșu pe care vi l-am prezentat aici. Hai, uitați ce mare și ce frumos este. Ia uitați vis-a-vis de mâna mea ca să vă faceți o idee cât este de mare. Iată. Vedeți? Este superb. Da. Toate materialele, cum spuneam, le puteți achiziționa de pe site-ul nostru. Iată, de exemplu, cu această matriță am realizat această petală. Vedeți? Cu această matriță am realizat această petală. Iată. Cu această matriță le-am realizat pe acestea. Iată, mai mică, cu aceeași matriță. Mai mică și haideți să căutăm și una mai mare, ca să vedeți că nu vă trebuiesc 300 de matrițe ca să realizați 300 de petale diferite, ci vă trebuie o matriță foarte bine realizată, cum sunt ale noastre, cu ajutorul cărora puteți folosi și puteți embosa o multitudine de mărimi de petale. Da, mă, că nu găsesc una mai mare. Deci am găsit astea două mai mititele. Asta e un pic mai mare. În sfârșit, sunt foarte multe petale. Ok. Aceste petale sunt pentru, această matriță este pentru o petală mai îngustă, cum este aceasta. Și iată. Vedeți? Deci puteți face petală mai mică într-o matriță un pic mai mare. Ceea ce este un avantaj, cum spuneam. Ok. Staminele sunt realizate de mână. Iată-le. Avem aici și capsulele cu semințe. Toate acestea le puteți învăța în orice curs cu noi. Vă învățăm tot ce aveți nevoie să știți pentru realizarea unor flori care au aspect absolut natural, cu toate amănuntele necesare, lucruri pe care nu le puteți învăța sau nu le puteți afla dintr-un mic tutorial postat de nu știu cine pe YouTube, chiar și de noi înșine, pentru că este normal să nu se întâmple asta. Din aceste 45 de grame de petale puteți realiza o multitudine de astfel de bujori. Acesta este bujorul românesc, ca să știți, el nu are un număr foarte mare de petale, însă este mult de muncă atunci când nu știi ce ai de făcut și, bineînțeles, la realizarea caracteristicilor lui, și anume aceste superbe stamine pe care nu le putem din nefericire cumpăra de niciunde, trebuie să le facem de mână. Da, noi am reușit în cele din urmă să ne adunăm energia, voința și dorința de a le face de mână. Și fac toți banii, pentru că fără ele lucrurile nu arată natural și atât de minunat pe cât sunt florile în realitate. Cum spuneam, noi intenționăm, și voi o să ne spuneți acum dacă sunteți interesați sau nu, intenționăm ca, de exemplu, în loc să achiziționați un pachet de hartii din care să vă faceți voi petale, frunze și ce mai aveți nevoie, stamine și, în sfârșit, aceste capsule de semințe ale bujorului, să vă colorați singuri frunzele, să vă colorați singuri petalele, să vă colorați singur tot ceea ce aveți nevoie. Intenționăm, de exemplu, să împărțim acest pachet de hartii în două, în trei, în habar n-am încât doriți, să vă colorăm noi pasta și voi să o achiziționați gata colorată. Credeți că va fi mai ușor, ar putea fi mai interesant pentru voi decât să vă chinuiți
spuneți-ne părerea voastră, lăsați un comentariu și spuneți-ne ce credeți. Da? Deci, întrebarea este, ar fi mai ușor să vă vindem Hartii gata colorat pentru acest frumos bujor roșu, astfel încât să nu riscați să nu vă iasă exact ceea ce trebuie, pentru că, în sfârșit, nu aveți o foarte mare abilitate la colorat sau nu aveți prea mare încredere în abilitățile voastre. Cine știe? Motivele pot fi diferite. Deci, ați dori să colorăm noi pasta și să o achiziționați gata colorată de la noi? Dacă da, lăsați-ne un comentariu, trimiteți-ne un mesaj, cum doriți. Discutăm. Asta vis-a-vis de toată multitudinea aceasta de superbe petale. Asta ca să omorâm, ca să spun așa, în fașă mitul că Hartii este mult prea scump și nu merită banii. După părerea noastră, merită absolut toți banii, pentru că, iată, cum spuneam, din 45 de grame de material, avem acest bol cu nu știu câte petale aici. M-am spus, cel puțin 100, peste 100. Da, peste 100 cu siguranță. Nu e așa că sunt faine? Și nu mai spun că, ia uite, cât sunt de flexibile. Cât sunt de flexibile. Le puteți rula și materialul revine și el își păstrează forma pe care a căpătat-o după vulcanizare. Hartii, dacă nu știți, e posibil să vizioneze acest video și oameni care nu știu, n-au lucrat niciodată cu el. Este un lut polimeric cu uscare la aer. El în contactul cu aerul se usucă relativ repede, ceea ce înseamnă că este foarte bine să nu-l lăsați la aer, să-l protejați de aer. Faptul că se usucă la aer și se usucă repede este un avantaj dacă îl folosiți efectiv așa cum trebuie, astfel încât să-l folosiți spre avantajul vostru. Ia uitați ce fain a păstrat toate caracteristicile acestei petale. Și florile realizate din Hartii nu au moarte. Evident, nu trebuie scăldate în apă, nu trebuie ținute în ploaie, lucruri de genul acesta. Altfel puteți face absolut tot ce vă trece prin cap cu el. Noi avem, de curând, avem și un alt silicon pe care îl folosim și este de culoare violet deschis, adică culoarea florii de glicină, pe lângă acesta, verde, cu care probabil sunteți deja obișnuiți. Ambele sunt non-toxice, pentru că sunt o mulțime de alte tipuri de silicon pe piață care nu sunt non-toxice. Acestea două pe care noi le folosim sunt non-toxice. Deci, haideți să vedem dacă ați dori să achiziționați mai degrabă Hartii Soft gata colorat sau dacă doriți să-l achiziționați alb și vi-l colorați voi înșivă după propria dorință, propria voință și putință. Evident că toate aceste tehnici, trucuri, așa le puteți învăța în oricare dintre cursurile noastre. Avem câteva cursuri pe site, gata postate, în sensul că le puteți achiziționa. Fiecare curs are o scurtă prezentare, astfel încât să vedeți florile pe care noi le-am realizat la acest curs. Cursurile sunt preînregistrate și le puteți urmări ori de câte ori doriți după achiziționare. Nu există limită de timp și bineînțeles că puteți veni și la cursuri fizice dacă doriți să veniți la București la cursuri fizice. Noi vă așteptăm cu tot dragul, doar trimiteți-ne un mesaj, dați-ne un telefon și discutăm. În regulă? Haideți să aveți mult spor la florărit!